știți că majoritatea bolilor vin din sămânță. Produsele ecologice sunt de 3 ori mai scumpe decât și acum se pun cu gunoiul de oaie deci fermentat. După aia urmează gunoiul de capră, bineînțeles. Dumneavoastră, normal. Asta este una dintre misiunile asociației, ca și munca țăranului să fie recunoscută, să poată fi remunerată. Adevărat. Soluții naturale de tratare a plantelor, de la fertilizare, insecticid, fungicid și așa mai departe. Folosim conceptul de, pe lângă agricultură țărănească, de agroecologie țărănească, care înseamnă un mod de viață al țăranilor, care împletește cunoștințele vechi, tradiționale, dar și cu realitatea curentă. Ne-am adaptat și la ce se întâmplă în viața de zi cu zi și avem un grup de lucru care face cam ceea ce se întâmplă aici. Trebuie să o în fiecare seară. Și nu se dezvoltă planta așa de bine cum era la șanță. Să știți că mie nu-mi place. Iar pentru dăunători, tutunul care este cel mai bun în curtea omului, creițele, pentru că atrag musculițele și având acele frunze foarte lipicioase, foarte multe gângănii se adună acolo. Iar pentru gândacii de Colorado am roșia sălbatică, care o pun în capătul la vinete, la cartofi, dar eu nu pun cartofi, la vinete, la roșii, iar gândacii, când zboară direct pe acea floare, este foarte atrăgătoare. Și ea fiind foarte, foarte spinoasă, mult sepi, o să vedeți în grădină când o merge, toți gândacii se duc acolo. Iar eu a doua zi, ia doi, frumușel, că nu poți să iei decât cu mâna. Ce anume? Felucicat. Numai la colțul aici, ca să duci sarmalele la urmă. La noi acum a abandonat Europa, a visto. Cea adaptată cultural, după cum se găsește în zonă. Bun. Vă propun cumva să luăm așa, să o întrebăm pe doamna Stella ce a însemnat experiența casei de semințe, că cel puțin toată lumea dintre dumneavoastră care stagnează semințele are o casă individuală de semințe. Bun, asta era doar legat de țăran, dar e într-adevăr o reflexie foarte... Dar bun, discuția despre țăran este o reflexie foarte lungă, foarte complexă în asociație. Nu întrebam cum sunt atâtea site-uri care vând semințe Și profita fiscală, cel puțin, pentru a evita să vină abutașilor, rămâne, cum vedem, la piață, în continuare. Asta nu înseamnă că politică să vin semințele, însă nu pe cele țărănești. Și să cumperi, produci apoi sămânța țărănească, cine s-a corcit cu a ta și așa mai departe. Și autoritățile încearcă să zicem că există această, nu știu, ușă din dos. Dacă există posibilitatea de a vinde direct la evenimente sau în... Se încadrează în GMO și deci asta a fost ceva foarte clar care tot creează o protecție. Avia Campesina Europa, de care aparținem, din Franța, s-a obținut cu ajutorul lor această decizie a Curții Europene de Justiție, care spune că noua generație de editări genetice pot produce OMG-uri, drept pentru care ele cad sub incidența directivei actuale. Deci aceasta este o decizie legală. Vezi cât e de mult că mi-ai dat și se Am și
din partea cealaltă. Atât am primit apa din fântână. Dar să alternați. E planta care nu are deloc acoperire de jur împrejur. Noi nu avem loc acolo și când zic noi mă gândesc și la apicultori, pentru că și apicultorii sunt niște fermieri mici. Nu există, sau foarte rarisime sunt cazurile în care apicultorii în România au stupine foarte mari. Apicultori care urmau să-și vândă în comun mierea în Oradea, într-un bloc cuvat foarte, foarte important. Dar credem că și mai interesant ar fi dacă am avea niște, le-am zis noi, puncte de distribuție, niște mici magazine în care să reunim mai multe produse, alimente din diverse categorii. Dacia și nu cu gusturile neintenționate. Da. Pelin dulce. Ăsta e pelin dulce care planta foarte aromatică. Cardou. Mai așa afară am putem să trecem așa pe salat, traversăm doar, mai am castraveța în ea. Da, putem să ieșim acolo și se vedește temperatura inițială, este și de blancă. Da, castraveța în ea. Astea se mai ducă. Dar sunt spuneți de tot, sunt așa că asta e zona mea. Ce ai la ferai? E mai cald și plantele sunt mai mici. Aici? Adăugați, nu? Că sunt porțiuni unde s-a cam dus. Încerc să fac și o agricultură regenerativă și nu încerc să extrag tot din pământ sau să ocup fiecare bucățică. Le sădești acasă. Nu știu unde e. Frumos, mama, nu așa se face. Poate să facă care să intre înăuntru mamei. Problema e cum o ridică cea mare. Hai, nu se rupe nici cu el. Hai să ia acolo. Hai la groapa cu furnici. Doar când e înflorită. Portocalii. Da. Are un miros necăcios. Am mâncat-o. Dacă Sunt și copii. Să nu vă împiedicați sau să dați. Eu am avut acum un an, deci cam acum un an. Sunt întinzătoarele de la gard. Înseamnă că e tânăr. Mai mult cât da. Zic, e un proiect universal, se întâmplă la nivel mondial chestia asta. Adică nu există pământ prost. Fie soarele foarte puternic, ca UV-ul să afecteze microorganismele. Am lucrat în funcție de nori, de umbră, noaptea. Am încercat să nu expun pământul la soare și după ce a fost expus o mică perioadă de timp, doar pentru a-l încălzi, imediat l-am acoperit cu paie.
odată cu 10 ani. Păi, dar eu sunt de acord cu